Menopauza nu începe la 50. Dacă ai 35-45 de ani și simți că ai somn întrerupt, anxietate, valuri și bufeuri de căldură, talia care crește, dar nu ai schimbat nimic până acum, poate fi perioada de perimenopauză. În acest video vorbim despre ce se întâmplă la nivel hormonal, de ce somnul poate stabiliza sau îndepărta această perioadă, care este rolul vitaminei D și a magneziului, când e cazul să luăm fitoestrogeni și când terapia hormonală are sens. Dacă ai sângerări abundente, sângerări după un contact sexual, dureri puternice, anemie sau slăbești fără nicio explicație, mergem la medic. Nu punem totul pe seama menopauzei și nu ne tratăm din internet. Asta trebuie să știe toată lumea. Ce înseamnă menopauză? Menopauza înseamnă 12 luni fără menstruație. Și asta se confirmă retrospectiv. Perimenopauza este tranziția, ovulația devine imprevizibilă, progesteronul scade cel mai des și estrogenul fluctuează. De aici vin și simptomele. Cele mai frecvente semne în perioada de perimenopauză. Ciclul este neregulat sau întârziat, poate fi mai abundent sau mai scurt. Somnul fragmentat, trezire la 3-4 dimineața cu transpirații nocturne, valuri de căldură, iritabilitate și anxietate, atenția este mai slabă și memoria mai scurtă, poftele cresc și respectiv crește și grăsimea abdominală, libidoul redus și uscăciune vaginală și disconfort în timpul actului sexual. Palpitațiile mai des, mai ales în cazul unui stres sau consumul de alcool și cafea. De ce apar toate astea? În primul rând, scade progesteronul. Scade progesteronul, iar estrogenul fluctuează și pe baza dereglărilor hormonale apar toate simptomele mai sus enumerate. Dar nu este doar numai despre progesteron și estrogen. În perioada de perimenopauză și instalarea menopauzei sunt dezechilibre hormonale la nivelul tuturor hormonilor. Nu doar a progesteronului și a estrogenului, testosteronul, toți hormonii steroizi sunt în scădere. Noi putem să regulăm tot asta? Ba, nu chiar putem, dar avem unele pârghii de care trebuie să ne folosim. Somnul este unul din el. Și ar trebui să stabilizăm și să avem un somn pe tot parcursul nopții, astfel încât somnul ăsta să fie un regulator hormonal. Dacă vom avea un somn prost, simptomele cresc. Și asta înseamnă stres mai mare, reacții mai intense, poftă mai puternici, respectiv talia mai mare, sensibilitatea la insulină mai slabă, toleranță psihică mai mică. Deci scade răbdarea și crește panica. Somnul nu oprește menopauza, dar reduce factorii care grăbesc și o fac mai grea. Stresul cronic, haosul alimentar și creșterea în greutate. Ce să facem ca să avem un somn mai bun? Un pic să mai scădem din cafeluța, și anume cafeaua de după prânz, ea să nu mai existe. Să avem o cină mai ușoară înainte de culcare, cu 2-3 ore înainte de somn să fie cina noastră și să dormim într-un spațiu răcoros și întuneric. Iar când mergem la culcare să avem o cameră, adică să ne aflăm într-o cameră unde e semi-întuneric, astfel încât creierul să înțeleagă că iată a venit noaptea și ne gătim de culcare. De ce nu merită să intrăm în menopauză mai devreme? Wow, câte beneficii are estrogenul ăsta asupra sănătății noastre? În primul rând, stimulează receptorii țesutului osos, osteoblaștii ca să crească. Astfel încât dacă vom fi active hormonal, estrogenic, noi vom avea țesutul osos mai puternic. Nu mai intrăm în menopauză, gata, în câțiva anișori se instalează și osteoporoză. Scădem masa musculară, odată cu instalarea menopauzei. Scade masa musculară, se adaugă țesutul adipos. Atunci când scade estrogenul, avem simptome urogenitale. Cel mai disconfort simptom este uscăciunea în zona intimă și în timpul unui contact sexual, ăsta este un disconfort. Să nu ne panicăm. După 35, noi suntem obligați să ne purtăm altfel, diferit, cu corpul nostru, nu ca și la 20. Următoarea etapă pe care trebuie să o facem este să ne alimentăm diferit.
Și odată ce înaintăm în vârstă, trebuie să cunoaștem ce conține farfuria unui om sănătos. Cu cât mai departe, cu atât mai puțin avem nevoie de tot ce este gluten. Cu cât mai puțin gluten o să aducem în corpul nostru, cu atât mai bine pentru noi. Ce să introducem? Farfuria noastră trebuie să fie împărțită în 3. O jumătate din ea să fie fibre, ceea ce o să ne dea o îmbunătățire a microbiotei intestinale. A doua jumătate o împărțim iarăși în jumătate și prima jumătate din farfurie trebuie să fie din proteină. Tot ce este proteină. Carne, pește, ouă, brânză și acolo vom avea și grăsimi sănătoase, vom găsi proteină și proteină vegetală cum este lentie, năut, fasole. Cealaltă jumătate trebuie să fie carbohidrați, dar carbohidrați cu indice glicemic mai mic de 40, adică care conțin puțină glucoză. Știm deja că trebuie să avem un somn integru, să schimbăm alimentația. Următorul pas e să avem activitate fizică, dar nu oricare activitate fizică. E musai să fie 4 ore pe săptămână plimbare la aer curat și 3 activitate cu greutăți. Fiindcă odată ce înaintăm în vârstă, avem nevoie să păstrăm masa musculară, măcar să o păstrăm și să nu o pierdem, astfel încât dacă vom păstra masa musculară, păstrăm și densitatea osoasă, adică sistemul osos va fi alimentat datorită mușchilor și astfel instalarea semnelor de îmbătrânire datorită mușchilor va întârzia. Sunt 2 elemente utile în această etapă. Vitamina D, care contează foarte mult pentru oase. Deficitul de vitamina D îl întâlnesc eu foarte frecvent. Ideal ar trebui să dăm analize de laborator, să vedem care sunt valorile vitaminei D și după aia să suplinim. Ideal ar trebui vitamina D să o luăm după ce avem analize de laborator. Dar doza de profilaxie este 2-4.000 unități internaționale. Adică doză de profilaxie, doză de tratament se ia doar numai în cazul când avem analizele de laborator. Vitamina D este o vitamină grasă și sunt riscuri de a face intoxicație cu această vitamină. Adică foarte atent. Magneziu, sunt diferite forme de magneziu, doza recomandată zilnic 200-400 mg pe zi. Dar ce formă? Forma bisglicinat sau citrat. Dacă suplimentul cu magneziu provoacă diaree, e vorba de doză sau de formă care nu este potrivită. Fitoestrogenii când trebuie să-i luăm? Nu trebuie nimeni să iei nic, dacă sincer. Dar dacă vrei să îmbunătățești simptomele de menopauză, cum este bufeul, uscăturile urogenitale, atunci fitoestrogen poate fi o soluție. Fiindcă nu este un hormon, dar este un asemănător hormonului nostru natural care interacționează cu receptorul celulei și practic stimulează celula să îndeplinească funcția estrogenului meu natural. Pentru femeile care nu ajută fitoestrogenii, recurgem la terapia hormonală. Și aici e musai să găsim medicul, ginecolog, endocrinolog, care știe și o să vă recomande această terapie hormonală. Fitoestrogenii sunt preferații mei. Eu spun sincer, i-am folosit și ei sunt preferați. Dar ei nu sunt hormoni, ei sunt asemănători hormonilor noștri, dar care stimulează receptorul celulei și îndeplinesc într-o măsură oarecare funcția hormonului meu natural, dar nu este hormon, dar stimulează celula ca și estrogenul meu natural. La unele femei pot reduce modest, pot reduce semnele astea de bufeuri sau uscăturile urogenitale, da, e perfect, dar nu la toate. Nu funcționează la toate femeile. Nu înlocuiește terapia hormonală atunci când simptomele sunt severe. În unele cazuri, fitoestrogenii ajută, dar când nu avem îmbunătățirea simptomelor de menopauză, atunci recurgem la terapia hormonală. Și căutați medicul endocrinolog-ginecolog cu care să fiți pe aceeași undă și să vă încredințați acestui medic.
Terapia hormonală este cea mai eficientă opțiune pentru bufeurile și simptomele vasomotorii. Da? Pentru cele care nu ajută fitoestrogenii, da, terapia hormonală este cea mai eficientă pentru bufeuri și simptome vasomotorii. Atenție, nu se potrivește la toate femeile. Acele doamne care au un istoric de cancer, de sân, de endometriu, tromboze, accidente vasculare, infarct, boală hepatică sunt semnale mari de atenție. Decizia se face personalizată cu un medic. Ca o concluzie, e nevoie să avem somn profund, să schimbăm alimentația, să avem activitate fizică, vitamina D, magneziu și, dacă e nevoie, de fitoestrogeni sau substituție hormonală, doar sub supravegherea unui specialist în domeniu. Scrie-mi în comentariu ce semn al menopauzei ai întâlnit la tine și eu fac un video separat cu soluții pe problema ta.